Bună, bună! Eu mă numesc Eli și astăzi fac un episod cu prietena mea cum mă joc, dar se pare că nu mai e activă sau... Uitați-o, asta este fata asta, Alexandra. Dacă vezi acest videoclip, da, poți să uiți pe canalul meu, dar astăzi postez cu tine și azi dimineață m-am trezit cu o cerere de prietenie de la Alesia. Alesia, dacă vezi asta, să știi că ești norocoasă și te-am adăugat în videoclipul meu. Acum așteptăm să vedem ce joc, sau las că leg eu jocul ăla. Las să văd Alesia. Las că îl aleg eu. Eu îl aleg peste pentru că e foarte tare. Alexandra și Alesia, dacă vedeți acest videoclip, sunteți foarte norocoase, v-am adăugat în acest videoclip al meu, dar n-am să filmez mult. Cred că aici îl opresc. Pentru că nu mă lasă deloc să mă filmez mult, așa că uitați-o, asta e de aici. Așa, vă pup, pa!